Bun venit pe acest canal! Astăzi vom discuta un subiect controversat care poate nu este pus în evidență pentru toată lumea, dar este văzut în astrologia vedică. Vom discuta astăzi despre poziția lui Saturn în Rohini, care de fapt este un declanșator de dezastre la nivel mondial. Spuneți-i minunea astrologiei indiene, spuneți-i știința prin care putem să vedem aceste lucruri prin poziția stelelor, dar trebuie să știți că în momentul acela, orice se opune în acest triunghi al lui Rohini, fie că este Saturn, fie că este Marte, fie că este o cometă sau Ketu, nodul de sud, atunci totul este rupt și lumea este înnecată într-o mare de dureri. Saturn în Rohini va fi de pe 6 iunie 2030, decembrie 12 2030, 25 martie 2031, 15 iulie 2031, 5 ianuarie 2032 și 29 martie 2032. Sunt date foarte importante pe care va trebui să le țineți minte. Vedeți voi, stelele acestea din Rohini are 5 stele care formează un fel de triunghi. Orice planetă care se extinde și se interpune ca o rupere a slăvirii acestei nakshatra constelații va avea cauze nefaste. Prima cauză nefastă pe care o pot spune, atunci când Marte a fost în Rohini, 6 august 1945, Hiroshima. 9 august 1945, Nagasaki. Atunci a fost Marte în Rohini. Ce se întâmplă? Vedeți, aici aveți constelația Orion. Cele 3 stele ca puncte fixe sunt exact dispuse 3 piramide din Egipt. Direcția în linie arată direct steaua Aldebaran, care poartă nume în arabă. Este steaua creației. Rohini, în traducere, este cel roșu sau cea roșu. Atunci când te enervezi, devii roșu, da? Este între 2 constelații. Critica, care este foc, Agni, și Mrikshira, guvernată de lună, apă. Rohini cu Aldebaran îți spune cei care vin după mine. Rohini este creativitate, prosperitate, agricultură. Și ca simbol are acel car luxos în care erau puși Dumnezeii pentru a-i binecuvânta pe toți cei care erau în afara templului, castelului. Deci era ceva luxos. Veți întâlni foarte multe persoane care au nakshatra Rohini, care își doresc o mașină luxoasă. Sau le place luxul. Saturn merge printr-un semn zodiacal 2 ani și jumătate. Ei bine, în 2030
el va atinge steaua Rohini. Deci, aproximativ o dată la 30 de ani. Și atunci ar trebui să mergem să ne uităm la dezastrele lumii care au avut loc ori de câte ori Saturn a atins acea stea, da? Din Nakshatra Rohini. Primul impact este pe 11 septembrie 2001, când turnurile Gemene au fost distruse în America, ucigând poate mai mult de 5.000 de oameni. Dar tot în același timp, ca răzbunare, America a atacat Afganistanul. Deci a fost o acțiune lanț. Aici avem unul dintre cele mai mari cutremure, Gujarat, produs în India. Peste 30.000 de persoane fără adăpost. În același an, prințul moștenitor Dipendra, fie cineva care avea probleme psihologice, mai bine zis, a împușcat tatăl, regele Birendra, mama, 6 membri ai familiei regale a Nepalului, pe 1 iunie 2001, când Saturn era exact în tranzit în Rohini. Mergem puțin mai departe. 1973, când turcii au luat jumătate din Cipru. Sau, în 1973 a avut loc un război între Egipt, Siria și Israel. Cutremurul din Nicaragua, în 1972. Aproximativ 10.000 de oameni au fost uciși, 20.000 au fost răniți și aproximativ 30.000 au rămas fără adăpost. Mergem mai departe. Holocaust. Aici, cu siguranță, știți povestea. La câți mii de oameni au fost uciși. Operațiunea Barbarossa a fost numele de cod pentru invazia axei URSS atunci, Rusia, care a început la 22 iunie 1941 în timpul cel de-al doilea război mondial. Să-i spunem cea mai urâtă bătălie din Stalingrad, 23 august 1942 până în 2 februarie 1943. Al doilea război mondial, aproape 80 de milioane de oameni au fost uciși. 1912. Îi se spune și anul dezastrelor. Nava Titanic s-a scufundat în aprilie 1912. Războaiele balcanice au avut loc, ucigând foarte mulți oameni. Revoluția chineză, 250.000 de oameni care au fost uciși. 26 august 1883, explozia vulcanică din Indonezia, Krakatoa. 36.000 de oameni au murit. Marele cutremur englez, Colchester, în Regatul Unit. Deci, a fost unul dintre cele mai mari cutremure din ultimii 400 de ani. A doborât aproape 1300 de case. Enigma Tornado, care a lovit America, și Tornado Howard, Dakota de Sud, care a avut loc în același timp.
1824, cea mai mare inundație văzută vreodată Sankt Petersburg. Dar la fiecare tranzit s-a avut o acțiune între foc și apă. Toate au fost pe aceeași temă. Deci, în momentul în care aș putea da mult mai multe exemple până în 1600, cred că aceste fapte sunt deja suficiente pentru a dovedi că Rohini Sakata Vedana, așa cum este descris în scripturile indiene, nu este altceva decât adevăr. Efectele lui Saturn asupra ființelor umane sunt reale. De fiecare dată când a atins steaua Rohini, a indus distrugere în întreaga lume. Cum puteau înțelepții indieni să prevadă toate aceste evenimente? Cum au putut ei, în trecutul îndepărtat al anului 7000 înainte de Hristos, să noteze evenimentele stelare de rău augur care au declanșat distrugeri în masă și dezastre naturale? Lăsând trecutul în urmă, să privim înainte pentru a afla când Saturn va tranzita din nou aproape de Rohini, în viitorul apropiat, ce ar putea prevesti? Războaiele dintre evrei și arabi? Sau dintre cele două religii majore ale lumii ar escalada până atunci într-un al treilea război mondial? Sau ar exista din nou distrugere la nivel mondial într-o formă sau alta când Saturn va tranzita steaua Rohini în 2031-2032? Care sunt, de fapt, și cum va începe acest război, dacă va fi un război mondial? Cu siguranță va începe din apă. Și acest lucru îl știu specialiștii, cei care au de-a face cu arme nucleare. Știți, posibilitatea de a depista un submarin nuclear este nulă. Poți găsi o portocală în tot sistemul Universului, dar nu poți depista un submarin nuclear în apele Pământului. Imaginați-vă un submarin balistic care trimite o rachetă nucleară de sub apă, trece prin diferite nivele de materie, dar ținta se ia în funcție de harta stelelor, așa cum făceau strămoșii din toate timpurile. AI, inteligența artificială, GPT-chat, totul este în sistem de comunicare demn de dezvoltarea robotică. Dar se va ajunge ca AI să fie pionul principal, în locul umanității de a face în detaliu ce este programat pentru acel timp. Dacă vom lua hărțile țărilor principale care stau la puterea nucleară, vom începe cu China. China va începe din 2030 mișcări de atac împotriva Americii. Totul este sub apă. În același timp, o putere nucleară este Coreea. Să nu uităm de Rusia, care, bineînțeles, va face parte din acest război.
Poate că, într-adevăr, vor fi pierderi, dar încet, încet își va reveni. Ceea ce se vede, în schimb, după acest război, mișcarea pe care o va avea China, după 2034 cu 2038, China se va dezintegra în state mici. Mergem pentru America. Este un conflict direct cu China. Pacea va fi 2032 cu 2036. O altă mare putere va fi India. Vor fi pierderi, dar va avea succes după război. Și cred că este singura țară în care își va reveni la nivel de agricultură și bunăstare, chiar dacă ceilalți din jur vor avea probleme economice, ceea ce ține de mâncare, ei nu vor avea. Și perioada cea mai bună pentru India va fi 2034-2039. Dar se întrevede un conflict major NATO, China, Rusia, Iran, Coreea de Nord. Fie ne place sau nu, vorbim de un război nuclear. Ce se întâmplă după? Ce resurse rămân? Cine va supraviețui? Sau câți se vor îmbolnăvi și dacă vor supraviețui? Toate aceste lucruri sunt o enigmă. Dar nu uitați un lucru. România poate supraviețui dacă are aliați buni, dacă are prieteni buni, dacă are o conducere bună, are oameni sănătoși care să o conducă, să știe să negocieze. Salvarea României sunt munții și resursele naturale. Nu vreau să vă sperii, dar va trebui să vă gândiți că cineva care stă la bloc în mijlocul Bucureștiului nu are un cartof, o roșie să o mănânce sau o bucată de pâine dacă nu merge la supermarket, dacă nu merge la piață. Va trebui să vă gândiți foarte serios, pentru că veți depinde de ceva. Și în momentul în care are loc un război, nu mai există guverne, nu mai există mâncare. Atunci este legea junglei. Sincer, am încercat să nu fac acest videoclip, dar în momentul în care am un proiect pe care îl fac pentru astrologia vedică și mi s-au confirmat foarte multe lucruri în atestatul meu de doctorat, va trebui să o spun în limba română, pentru a înțelege și pentru a fi pe înțelesul tuturor, că nu este cale de întoarcere, că tot ceea ce s-a întâmplat și se întâmplă are un efect și o cauză. În a combate foamea înseamnă să fii harnic, să ai o bucată de pământ, să ai undeva ceva în care tu simți că ai protecție, pentru că atunci nu te mai întorci nici la internet, nu te mai întorci nici la inteligența artificială, ci te întorci pur și simplu la soba bunicii, unde îți trebuiesc resurse. Atunci nu mai este CryptoCoin. Atunci nu mai este valabil nimic. Deci vreau să realizați acest lucru. Cu siguranță e posibil să am comentarii de tot felul. Mergeți înapoi în istorie și vedeți ce se întâmplă. V-am dat
fapte reale. Dacă va mai exista acest canal, o veți vedea singuri. Ce se va întâmpla până atunci? Și care va fi reacția? Și cum va începe acest război? Este o perioadă la care, la fiecare 30 de ani, se întâmplă acest lucru. Nu poate fi evitat. Acest videoclip nu este un mesaj de a vă induce frica. Aici nu există să fii slab. Puteți face totul. Depuneți o muncă asiduă. Aici trebuie să înțelegeți că nu mai puteți depinde de nimeni. Nici de bancă, nici de o casă pe care ați luat-o, de nimic. Deci trebuie să înțelegeți acest lucru clar, subiectiv. Nu se va transmuta oricine în sate, la munte. Pentru fiecare sunteți liberi să faceți orice, este viața voastră. Dar în momentul în care știți ce vine, trebuie măcar să vă luați cât de cât precauțiile de rigoare. Datoria mea este să vă informez. Datoria mea este să vă informez, să vă încurajez să faceți o schimbare în viața voastră, să fiți aproape de Dumnezeu și să încercați să vă schimbați viața în bine. Pentru că până la sfârșitul zilei nu are nicio importanță un titlu de doctor-docent decât supraviețuirea. Și asta o veți vedea singuri. Sincer, am fost în dubii să pot face acest videoclip pentru voi. Am fost în dubii dacă poate sunteți pregătiți să ascultați așa ceva. Am fost în dubii dacă cineva acolo va încerca din nou, poate, să închidă acest canal. Dar proiectele pe care le-am făcut și tot ceea ce am atestat au fost verificate, sunt verificate și sunt mult mai multe lucruri în detaliu pe care nu le pot da pe acest canal. Dar în mare sper ca toată lumea să fi înțeles mesajul. Pozitivitatea voastră stă în voi, credința stă în voi, imposibilul stă în voi. Puteți să faceți orice dacă știți momentul, când și cum trebuie. Siguranța și securitatea internațională sunt subiecte de maximă importanță în contextul geopolitic actual. Unul dintre cele mai controversate și discutate subiecte este războiul nuclear. O amenințare care a planat asupra umanității de la mijlocul secolului al XX-lea. Războiul nuclear implică utilizarea armelor nucleare care sunt de o putere distructivă imensă. Exploziile nucleare nu doar că distrug instantaneu orașe întregi, ci și eliberează radiații mortale care pot cauza moartea imediată sau pe termen lung prin boli legate de radiații. Impactul asupra mediului este devastator, cu efecte de lungă durată asupra solului, apei și atmosferei. Zonele afectate pot deveni nelocuibile pentru zeci sau chiar sute de ani. Dar voi, cei care mă ascultați,
cei care sunteți alături de mine, cei care știți în interiorul vostru că sunt multe sfori de a trage niște concluzii, veți ști să luați niște decizii în privința voastră și a celor pe care iubiți. Cu acestea fiind, eu închei această informație. Sper să vă fie de folos. România este o țară în care te poți adăposti. România este o țară în care ai posibilitatea să poți să-ți procuri singur mâncarea. Deci aveți în vedere acest lucru. Sper să vă folosiți de această informație. Numai bine și ne auzim. Aștept comentariile voastre. Dumnezeu cu voi!